Azi de ziua mea nu vreau palma ta. Azi și mâine, nu ca ieri, proaspătă și naivă, neobosită și fără riduri, fără țeluri, când nu-ți mai zic da, când nu mai meriți, ciufulită în pantaloni comozi, în pat și nu la cratiță, sau la plimbare cu un pahar de vin în mână, sau vrând mai mult de la mine, de la tine, de la ei. Iubește-mă azi cum nu mai sunt, când nu dau bani pe orice vânt. Iubește-mă mâine, când nu vreau, când zic că nu mai stau. Pentru mine, ca femeie, îmi doresc mai multă acceptare, încredere de sine, egalitate în drepturi, solidaritate, emancipare, educație, toleranță, deschidere la nou, diversitate, libertate de decizie, curaj, egalitate în șanse, implicare, dreptate și respect, apreciere și pace. Nu vreau să fiu un paravan. Nu vreau să fiu un motiv de mândrie decât pentru mama, sora, bunica și fiica mea. Vreau să port fustă, vreau să port pantaloni, toc sau tenis. Vreau să fim multe, vreau să fiu el, vreau să fii tu. Vreau să fii mamă și să nu. Îndrăznește să fii tu, visează și devino. Îndrăznește și spune nu.